Puteți să faceți creme profesionale, luxuriante pentru torturi și prăjituri, ca la cele mai bune cofetării, cu o muncă minimă. Există un timp de așteptare, dar veți munci în total cam 5 minute. Hai 10, dacă nu vă grăbiți. Tot ce trebuie să faceți este să țineți cont de câteva mici secrete, pe care o să vi le dau imediat, și veți obține cea mai cremoasă și cea mai bună cremă ganache din orice tip de ciocolată. Ingrediente: ciocolată, smântână pentru frișcă cu 35% grăsime și unt cu 82% grăsime. Vă dau cantități exacte imediat. Așadar, putem face această faimoasă cremă ganache din ciocolată amăruie, ciocolată cu lapte și ciocolată albă. Primul pas pentru cel mai bun rezultat este alegerea ciocolatei. Aveți grijă că există pe piață diferite produse care seamănă, dar nu sunt ciocolată. Ele sunt vândute sub denumirea de tabletă de obicei și sunt foarte ieftine. Se pot folosi pentru fabricarea de mici decorațiuni, dar nu sunt bune pentru ganache. Verificați pe spate denumirea și, în plus, ciocolata veritabilă trebuie să aibă musai la ingrediente, unt de cacao. Asta definește ciocolata adevărată, asta îi dă gustul bun și ușurința cu care se topește pe limbă. Pentru ganașul de ciocolată amăruie, alegeți o ciocolată cu 50% conținut de cacao. Cu cât conținutul de cacao este mai mare, crema ganache va ieși mai tare. De aceea vă recomand întotdeauna să respectați procentul de cacao recomandat în rețete. Asta în general vorbind. Pentru ciocolata cu lapte, conținutul de cacao trebuie să fie cam de 30%. Ganașul de ciocolată are două ingrediente obligatorii și anume ciocolata și smântâna pentru frișcă, cu un conținut cât mai mare de grăsime. Se mai pune și unt, dar acesta nu este absolut obligatoriu. În unele rețete de ganache s-ar putea să nu-l regăsiți. De asemenea, ganașul se aromatizează după nevoie, conform cu prăjitura pe care dorim să o preparăm. Acum, o să vă dau rețetele corespunzătoare fiecărui tip de ganache, exact așa cum le-am învățat și eu, adică la 100 de grame de ciocolată. Pentru ciocolata amăruie, veți folosi 50 de grame de smântână pentru frișcă, grame, nu mililitri, adică cântăriți. Pentru ciocolata cu lapte, 40 de grame, iar pentru ciocolata albă, 30 de grame. Cantitățile de unt se adaugă la jumătate față de cantitățile de frișcă, adică 25 de grame, 20 de grame și respectiv 15 grame. Este un tabel foarte ușor de ținut minte, doar trebuie să înmulțiți cantitățile de 3, 4, 5 ori în funcție de câtă cremă aveți nevoie. Cum se procedează? Avem două metode. Cea clasică: se pune ciocolata într-un bol fixat deasupra unui vas cu apă care fierbe, la foc foarte mic. Se toarnă smântâna pentru frișcă și se lasă 2 minute până când totul se încălzește. Apoi se amestecă până când obținem o cremă omogenă. Se oprește focul și se pune unt rece tăiat în bucățele mici. Se încorporează și acesta. Transferăm totul într-un castronel și deasupra punem folie de plastic direct pe suprafața cremei ca să nu facă poșghiță și îl lăsăm în casă, într-un loc ceva mai răcoros, cel puțin 12 ore, chiar 24 dacă se poate, pentru maturare. Abia apoi îl puteți pune la rece. Nu puneți ganașul direct în frigider, decât dacă aveți nevoie de el urgent. Cel mai bine este să planificați și să-l faceți cu o zi înainte. Dacă îi permiteți acest răstimp de maturare, untul de cacao va avea timp să recristalizeze într-o rețea mai stabilă, ceea ce face crema să se topească gradual pe limbă și să dea o senzație plăcută de cremozitate. La frigider, untul de cacao nu recristalizează, iar crema se topește instant. Este ok și așa, dar ganașul maturat este mult mai bun. Și nu vă faceți griji, ganașul nu se strică la cald. Are termen de valabilitate o săptămână la temperatura camerei și câteva luni la frigider.
A doua metodă, mult mai simplă, este la microunde. Punem frișca lichidă peste ciocolată și dăm la microunde timp de 1 minut sau 2 în funcție de cantitate. Eu prelucrez aici 300 de grame de ciocolată și 1 minut este suficient. Scoatem castronul și omogenizăm. Apoi adăugăm untul rece tăiat în cubulețe și îl omogenizăm și pe el. Gata! Punem folie de plastic și lăsăm la maturat. Procedăm identic și pentru ciocolata albă. Nu uitați, atunci când topiți ciocolata, puteți adăuga și arome după placul vostru. Ciocolata albă cu cafea solubilă este preferata mea, dar puteți încerca orice arome doriți. Așa arată a doua zi. Putem să le folosim ca atare sau le putem bate cu mixerul timp de 2 minute ca să le aerăm puțin. Putem să le folosim pentru umplut torturi și prăjituri, pentru decorat, pentru celebrele trufe de ciocolată. Soțul meu, spre exemplu, adoră ganașul de ciocolată amăruie înclătite cu căpșuni sau banane feliate subțire. Dragilor, asta a fost rețeta de azi. Sper că v-a fost utilă și că o să o puneți în practică cât de curând. Și luați în considerare să vă abonați pentru că am de gând să dau în vileag toate secretele din rețete. Pupici mulți, dragilor! Numai bine!